Bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Am mai încercat de multe ori să filmez un episod, doar că nu mi-a ieșit pentru că efectiv mie mergea smooth, dar pe video se vedea un lag. Și n-am avut ce să fac, așa că am șters clipul și acum îl filmez din nou. Dacă încă n-ați apăsat butonul de like, să știți că m-ar ajuta să-l apăsați. Ok. Eu aici ca să iau Heavy Sniper-ul. Îmi place mult. Bine, nu neapărat că celelalte snipere n-ar fi bune, dar nu știu, habar nu am de ce le iau pe ăsta. Știu și eu de pe la prieteni care să mai joacă Fortnite tot așa că și că e mai bun Heavy Sniper-ul, nu știu. Dacă voi știți altceva, scrieți în comentarii. Să luăm puțin lemn de aici. Trebuie să fiu foarte atent la asta, că dacă e lângă ușă, exact, aia zic, mă terminam. Oia, am avut puțin lag aici. Hai că mi-a dat. Nu e chiar atât de rău. Ok, hai să-mi dau ăsta rapid. Aici trebuie să fii foarte rapid, că vin mulți playeri. Exact, aia ziceam. Bine, din partea asta. Trebuie să iau Heavy Sniper-ul, dacă nu am venit aici degeaba. Uite la aici, uite la aici. Ok, ia. Ok, încă una. Shit. O să îl schimb cu ăsta de gloanțele și am fugit. Fugit, bă! Nu mă nimeri, te rog. Ok. Mamă, bă! Ăla era player? Și, bă, dar cum mă mai văd, mă? Deci, e atât de nașpa. Uneori mă duc și pe malul celălalt și tot mă văd. Încărcat. Nu e încărcat. Ok, am... Bă, dar sunt și playeri, am impresia. Da, sunt și playeri. Eu nu în apă. Trebuie să-mi dau rapid ăsta aici. Dă unul din partea aia. Cu metre. Hai că te rezolv rapid. Bă, cum l-am ratat. Nu cred. Ok, hai să vedem. Cu metre. Ia. L-am ratat la față la aia. Sper să aibă el gloanțe de... Ok, probabil mulți vor Heavy Sniper-ul. Da, e la mine. Să mergem rapid în partea aia, că e mai liniștit așa. Nu mai vreau să folosesc crashpad-ul ăsta. Sau cum se cheamă? Da, crashpad. Am spus bine. Oh. Nu e bună. Hai să vedem ce face. Oh! Mamă, cum a fost asta. Am 2 kill-uri până acum. Mai sunt 57, doar că mai am 4 glonțane pe sniper. Nu-i mai spun Heavy Sniper, ok? O să-i spun Sniper. Și nu mai am gloanțe. Sper să aibă ăsta. Mă, bă, dar sincer, am fost cam neapărat egoist. Și cam brutal de ăsta. Mi-mi place mai mult. Bun. Hai să stai să pescuiesc. Așa că voiam să pescuiesc. 2 undițe încoace. Așa. Am tras târziu.
Oh, bine, bine, bine. Te luăm coace rapid, rapid. Bun. Nu mai e nimic facile. Vreau să pescuiesc. No. Uite acolo. Să fiu atent la pescuit. Na. Nu m-a ajutat atât de mult flopării. Ok. Nu știu câți flopări poți să ai, dar... Sincer, mie mi se pare... Chiar dacă nu-ți dau atâta... Ok, hai să... Nu. Să luăm asta. Și... atâta. Hai să mergem rapid în... Lazy Lake sau... Da, în Lazy Lake. Ok, hai că... Nu mai dau în... boții ăia. Că n-am niciun avantaj. Ok. Sper să nu fi luptat nimeni pe aici. Dacă a luptat... Nu mai am eu loot. Așa că... Nu. Mi s-a părut. O, e clar, s-a luptat pe aici. Dar vedeți? Dacă apăs pe Shift, nu se mai aude atât de tare. Dar dacă nu mai apăs pe Shift, se aude. Până noi rapid să căutăm, ar trebui să... exact. Nu, dar nu găsesc. Trebuie să merg rapid înapoi să-mi iau pești. Ok, am înțeles. De aici. Ok. Cred că nu pot să am mai mult de 3. Ar fi decent să pot să am 4. Ei, pot să am 4? Da, pot să am maxim 4. Ok. Bun, trebuie să fiu sigur că am toate armele încărcate. Sniperul e încărcat, bun. Să lăsăm puțin ăștia aici. Vedem dacă mai sunt peștișori. Dar chestia aia era acolo. Bă, dar n-am nicio idee. Să vin în zona și da, la asta mai bine iau flopării, dar nu aș mai avea nevoie de medkit. Să iau o undiță. Sau unde ăsta. Ok, aici mă bălbui cam mult pentru că ok, mai am 6. E mai rapidă varianta. Ioti, Ioti. Sper să-mi dea ceva. N-am nevoie. Oh, nu-mi spune cu ăsta puteam... capul meu. Fugi, bă, că vine zona. Eu bă, dar vine rapid zona, nu glumă. Ok. Shit. Ok, hai să-l eliminăm pe ăla. Man, cum de și dat seama. Oi, trebuie să fug, n-am timp. Ok.
Trebuie să nimeresc neapărat. Shit. Ok, hai să coborâm că... Shit, cât de noob sunt. 70, mort. Încarcă repede asta. Lanțe de sniper, bine. Man, de unde trage asta? Ia fi antena asta. 37. Încarcă. Oh! Păi, o dai pe sniper. Te ține. Ia zi, te ține. Ia. Ok. Dă gloanțele astea încoace. Sau încă un flooper. Da. Nu e cea mai bună idee. Ok, încă nu vine zona, dar... Nu știu. Să iau asta, pe ăsta am 70 și ăsta are 30. Uite, 75. Ok. Ok, încarc. Oh! Da, o face. Am auzit pe cineva. Și mi-e cam... Ok, lanțe de sniper iarăși. Hai să vedem dacă e cineva. Nu e. Ok, deci... Sper să scot un locul 5, ar fi bine. Nu e chiar atât de greu, dar da. Uneori e greu rău de tot. Sper să nu mai am pe nimeni în spate. O să hai să stau eu la graniță să văd dacă... La graniță, hai că da, vorbă bună. Nu, mi s-a părut că sunt ciuperci. Mi s-a părut sau... Am spus mi s-au părut. Oi. Shit. Sperăm că nu e nimeni aici. Ok. Oi. Hai să vedem acolo. Ok, e cineva. Uite ce stul ăla încă nu s-a deschis. Aș putea să-l deschid eu. Ce-ar fi rezonabil acum ar fi un shield. Să mănânc un d-ăsta. Hai să-l mănânc. Bun. Trebuie să mergem așa să nu ne audă nimeni. M-a auzit pe cineva. O voce. Bă, la ce mă așteptam? Să rămână Fortnite, să rămână Epic Games. Mulțumesc. Ok. Să sperăm că ne dă ceva shield. Acum, sunt ok. Ok, nu ne-a dat shield. Ne-a dat niște lemn.
Ok, l-am văzut. Stai, mă. Ăla chiar știe unde sunt? Man, chill, man. Chill. Ok, eu nu cu elicopterul. Și nu chiar atât de bine. Mă are 5 shield-uri, da, nu. Lasă mai bine cu flupării. Shit. Opa! Opa! Nu! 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 De ce? Băi, mulțumesc de vizionare. Dacă nu ați apăsat pe butonul de like, să știți că mă ajută mult. Pa, pa!